Luther astăzi vă voi arăta cel mai simplu plus 1 Speed Keyboard Escape, pentru că toată lumea știe acest joc popular, care eu tot cad pentru că nu mă trolează jocul și efectiv am lag pe jocul ăsta și vă voi lăsa acum un videoclip ca să vedeți. Facem și noi asta. Mamă, ce se mișcă așa? Hei! Ok, aici am greșit eu. Hai să mai începem o dată. What? Ok, cred că trebuie să mă antrenez, că n-am mai jucat de mult jocul ăsta. What? Cum mi-a căzut bila în cap? Ești ok? Hai să mergem mai departe. Bă, deci nu mai suport. Bă, frate. Deci nu cred. Bă, nu mai cade bila în cap. Aici e simplu, așteptăm să se facă asta. Hai odată. Bun, trece valul, mergem, aici e easy. Nu prea am level așa de mare, așa că vreau să farmez. Să fac viteză. Urcă. Și sunt și pe telefon și na. Aici merg așa, nu mă risc. Bam, bam, bam. Așa. Ursulețul bun. Hehe, nu m-a prins. Pom. De ce mi s-a încărcat harta? Ok, cred că puneam și pe chocolate. Și aici, ok. Nu cred că nu ajung, frate. Trebuie să fac tot parcursul ăsta. Oh my god. Hai că îl voi termina. Și bum. Bum. Ok, cred că mă descurc. Hai că Cum nu m-am prins de aia? What? Da, ați văzut și acel video și dacă efectiv și prietenii mele au aceeași... Uitați-vă și voi! Sau nu știu eu să controlez bine de pe telefon, îmi trebuie calculator sau și na. Cred că nu știu să... Am și lag. Am un lag mare pe jocul ăsta. Deci telefonul ăsta e fript. Uitați-vă și voi. Trebuie să mă duc pe aici. Mă blochez în pereți. Și ăsta. Tot ce cauți aici, Mister... Na. Deci eu nu mai suport. Și mor și de cald acum, că 7000 de grade. Așa că astăzi am descoperit, bine, nu astăzi, acum câteva zile, am descoperit cel mai simplu plus 1 Speed Keyboard Escape. Și vom intra pe el acum, se numește plus 1 Speed Dream Escape. Și ne vedem acum. Ok, fraților, am intrat pe el. Se numește Dream Keyboard Escape, dacă vreți și voi. Și ce tare pe jocul ăsta e că eu n-am băgat niciun Robux și îmi dă ori 2 win-uri. Adică uitați-vă, mă duc aici, 10 win-uri și mi-a dat 20, bro, și eu n-am Robux. Puteți, uite, merg Skip Rebirth. Am 0 Robux, puteți să vedeți acolo sus. Și ce tare jocul ăsta e că, poți să te faci om, maimuță sau pisică, o să mă fac maimuță. Bro, și dau 0 Robux, gen... Și uite, am și double jump. Deci, hai să vi-l prind bine așa, de mai nou, dar eu cam telefonul ăsta, bun. Și vă arăt și eu șmecherie, dacă cumva picați pe aici, vă prindeți așa de perete. Ok, nu mi-a mers, stați puțin. Bun. No. De exemplu, vă arunc așa în sus și cădeți aici. Pe perete. Ok, frate, o să fac eu acum. E destul de simplu joculeț. Acum nu am mai jucat nicio de mult și nici n-am mai postat de mult. Și aici am lag, deci am lag pe jocurile astea. Ok, vă las și labirintul. Deci, mamă, nu mai veni pe aici.
aici, păi și în dreapta, în stânga, adică... Ok, aici e faza care arată niște numere, da? Voi muri, dar, vedeți, vine laserul ăsta roșu și vă omoară, efectiv. Ok. Iar aici, dacă ai prea mare viteză, poate să fie un pic cam greu. Eu sunt deja la lumea a doua, deci... Bună. Și uite, 12, ca winner mi-a dat 24. Oh, bandă. Bandă. Foarte bună banda. 6-7. Ok, lăsați asta. Și vom merge și la lumea a doua. La lumea a doua n-am avansat foarte mult. Hai să stăm puțin pe banda asta să fac. Ok, se pare că am venit și eu aici la lumea a doua. Încă mai... Uite, e ciupană și aici. Lumea a doua, da, deja am ajuns la ea și vreau să mai vă arăt ceva interesant. Stai mă, că asta. Dacă dăm la sunete, am efectiv toate sunetele. Uite, am honey, am ăsta, am lava, am slime, am gheață. Așa că să punem bubble. Ok, lăsăm ăsta. Mai tare, place. Nu vreau să farmez prea mult speed. Ok, aici. Da, că nu mă lasă dacă nu fac așa. Hei! Doamne, ce m-a speriat. Așa. Și vreau să mă fac și pisică. Aici ce e? Da, asta e. S-a dat update acum recent și na. Mă joc de vreo câteva zile, nici o săptămână la trecut. Uitați-vă și voi cât am progresat. La inventory. Ok, pe aura o am pe da. Aqua, da, deci e foarte bună aura și 3 lui penultime efectiv. Așa că haideți să mergem să farmăm win-uri aici. Vine caracatița aia după voi, uitați-vă. Deci, aici să nu vă atingă lasul simplu. Robo. Nu! Mamă, am blocat acolo. Avem și... Avem și speedrun, da? Uite-te-le. Eu speedrun pe jocul ăsta, pe lumea asta nu prea pot să fac nimic. Numai ce am intrat azi pe lumea asta prima dată. Aici iau 7 win-uri. 7 ca win-uri, dar mi-a dat 14 ca că nu știu de ce îmi dă așa. Acum nu știu sunetul cum mă nervează. Așa, hai să mai schimbăm sunetul. Poate mai fac și un live. Poate fac un live. Sincer, nu știu dacă fac un live, că o să-mi iau și eu un calculator, poate să un laptop. Am un laptop, dar e va așa mare slime. Ce fain asta. O să lăsăm. Hai să treacă. O să fac, cred că, live într-o seară. Scrieți în comentarii dacă vreți vreun live și dacă vă fac cu cine să mai fac ei, pentru că efectiv nu am nicio idee. Hai să încercăm să... Aici efectiv vine valul, da. Stai că mă concentrez. Nu! Dar am și lag. Am lag pe toate jocurile astea cu keyboard, frate. Și nu-mi place nici mie să mă joc așa mult pe telefon, deci... Na, poate știți voi ce e asta. Mersi. Hei! Am uitat că aici să sar. Bun, sau puteți să farmați așa. Da, vedeți, acum am dat 7 win-uri. Acum am dat 8.1 win-uri. 1k. 9.1. Bună. Acum am dat 10k. Acum am dat 11k. Deci nu înțeleg jocul ăsta. Hai, efectiv, n-are. Nu știu cum a dat aia, dar, sincer, e faină. E fain. Foarte fain. Ia, fac cel mai mare speedrun. Vezi o secundă. Bine, chiar dura cam o secundă. O secundă jumate. Și uitați-vă, dacă eu voi muri. Uite. Mă. Stau aici și mă moară, da? Acum, la ce am rămas? La 14k?
Vezi? Revine de la 7K, deci e ciudat, da, dar interesant. Interesant. Și tare pentru mine. Poate vă dă și voi așa, nu știu, da. Hai că deja vă plictisesc, hai să mai schimbăm sunetul. Hai pe Snow. Îmi place. O vezi că asta e interesant. Ok, să trecem și noi mai departe. Am farmat destul de winuri. Bam, bam. Hai să mergem să trec o dată de... Oh, nu-i bine, nu-i bine. O să mor, da. Nu mai aveam double jump-uri. Noroc cu double jump-urile. Am și petul ăsta panda, da. Poate dacă sunt om trec mai bine? Nu mai muță, bre. Om. Uman. Ce, mă? Era să mă duc. Era să... Nu mai sări, mă. 3. 1, 2, 3. De unde vine valul? Oh my god, mă. Trebuia să știu să mi se reîncarc și alea. Da, de aia n-am plecat. Trebuia să văd și de unde vine valul, oh my god. Bun. O să vină aici valul. Da, știam. Bro. Deci mă încerc o singură dată, da? Hai că pot. Știu eu că pot. În inima mea voi putea. De ce? Stai, nu. No, bun. 1, 2, 3, 4. Ok, hai. Bun. Hai cât bine. Ne scurtăm perfect. Perfect de bine. Dă-mi aici 14 ca unori. Deja mă nervez. Hop. Bun. Mamă, ce fain! Cântă double win, triple win, marble win, tatăl win, Nicolină. Cred că asta mă ajută pe mine foarte mult, dar e și cald aici. Oh, mai bine. O să mergem noi aici. Și cred că o să schimb sunetul pe... Ice? No, chocolate. Lăsăm ciocolata, că... Lăsăm să mă pun pe bandă, așa, bre. Pe shop nu prea avem... Ce, mă? Deci nu zice că Robux costă. What? Ce, mă? Ok, admin 3300. Bă, dar vezi că... A, uite, sunt mai multe. Love, treadmill, voi, treadmill. Ori dai win, deja am, deci... Ok, gift. Bun. În fine, poate... Deci se vede așa blurat. Mi s-a stricat iar telefonul. Stați. Fraților, cred că va fi update. Nu știu de ce prezint asta, nu știu de ce se vede așa. Da, se vede efectiv blurat rău. Să mai văd eu bine. Bă, nu mai se vede mult pe telefon. Asta cred că nicio oră n-am stat. Bam. Cred că e de la joc, sincer. Așa dintr-o dată mi-a apărut că să... Vedeam și eu pe bandă și mi-a apărut așa dintr-o dată. Bun, perfect. Hai că ne scurg. Bun. Deci, acum că v-am arătat jocul ăsta, știți și voi aici, în caz că nu puteți să treci, da. Eu nu prea văd că am lag. Și nu-i de telefon, am lag pe telefon din but. Ok, cred că ați înțeles. Cam atât a fost video de azi. Nu uitați să dați un like și un subscribe. Eu am fost Carla, să vă abonați și pa!